Povestea războiului troian. De mult, tare de mult, într-o cetate măreață dintr-un ținut îndepărtat, domnea Priam, un rege binecuvântat cu o sumedenie de fii și de fiice. Zidurile cetății erau considerate invulnerabile. Se credea că le înălțaseră pentru Laomedon, tatălui Priam, doi zei, Poseidon, zeul mării și al cutremurelor, și Apollo, zeul artelor și al luminii, în anul în care aceștia fuseseră izgoniți vremelnic din Olimp de către Zeus, conducătorul tuturor zeilor. Cetatea întemeiată în Asia Mică de bunicul lui Priam, Ilus, fiul lui Tros, se numea Troia sau Ilion. Ați ghicit! Astăzi, la lecția de istorie, repovestim Iliada, o epopee care descrie cei 10 ani ai războiului troian. Numele epopeii vine de la Ilion, cum am aflat deja că îi se mai spunea cetății Troia. Iliada și continuarea ei, Odiseea, sunt două epopei, adică poeme epice de mari dimensiuni, numite și homerice, deoarece îi sunt atribuite lui Homer, un aed, adică poet și recitator, despre care se credea că era orb. La nunta lui Peleu cu zeița Tetis, viitorii părinți ai eroului Ahile, nu fusese invitată Eris, zeița vrajbei. Supărată, ea s-a răzbunat, aruncând printre invitați un măr de aur pe care scria "Celei mai frumoase". Prudent, Zeus n-a vrut să aleagă între Hera, soția sa și zeița căsătoriilor, și fiicele sale, Atena, zeița înțelepciunii, și Afrodita, zeița frumuseții și iubirii, care își doreau trofeul, spunându-le să găsească un muritor care să le arbitreze concursul de frumusețe. Acesta a fost chipeșul Paris, căruia Hera i-a oferit putere regală, Atena înțelepciune și victorie în luptă, iar Afrodita iubirea celei mai frumoase muritoare, Elena, care era atunci soția regelui Menelau din Sparta. Și Paris a ales. I-a dăruit mărul Afroditei și evident că le-a înfuriat teribil pe celelalte două zeițe. Dar cine era Paris și ce legătură avea el cu originea războiului troian? Ei bine, el era nimeni altul decât fiul necunoscut al regelui Priam. Mai de mult, acestuia îi se prevestise că ultimul său fiu avea să aducă sfârșitul cetății, așa că el l-a lăsat imediat după naștere în sălbăticie. Dar copilul a fost salvat de la moarte și adoptat de un păstor, devenind un tânăr frumos. Mai târziu, Paris s-a întors în Troia și a fost recunoscut de tatăl său, regele Priam. Apoi Paris a mers în Sparta și, încălcând legile ospitalității, a sedus-o și a răpit-o pe Elena de la curtea soțului ei, aducând-o în Troia. Regii greci, numiți și Bazilei, au decis să meargă la război împotriva Troiei pentru a-l răzbuna pe Menelau, soțul trădat. Acesta a fost pretextul declanșării conflictului. Prin expresia cherchez la femme, căutați femeia, se desemnează în glumă originea unui conflict. Dar războiul a avut cauze mai ales economice, înscriindu-se în logica expansiunii grecești din bazinul Mării Mediterane. Unii nu au vrut să participe. De fapt, chiar personajele principale ale epopeilor homerice nu au vrut să plece la război. Ulise sau Odiseu, regele sau Bazileul din Itaca, n-a vrut să-și lase soția, Penelopa, și fiul abia născut Telemac și s-a prefăcut nebun și a arat câmpurile semănând sare, dar s-a oprit când un grec i-a așezat fiul în fața plugului. Iar semizeul Ahile, căruia îi fusese prezisă o viață scurtă dar glorioasă, s-a deghizat, la sfatul mamei sale, zeița Tetis, în fată. Era frumos ca o fată, dar văzând armele pe care Ulise le etalase în fața lui cu intenția de a-l demasca, n-a rezistat și s-a dat de gol. Grecii l-au ales ca lider sau rege al regilor pe fratele lui Menelau, Agamemnon, din Micene, dar el nu a respectat-o pe zeița vânătorii, Artemis, ucigându-i una dintre căprioarele preferate, iar ea le-a interzis vânturilor să mai sufle, încât flota grecilor nu a putut pleca spre Troia.
Agamemnon a fost nevoit să-și sacrifice fiica, pe Ifigenia, pentru a o îmbuna pe Artemis. Mulțumită de jertfă, aceasta a eliberat vânturile și chiar a salvat-o pe Ifigenia în ultima clipă. Grecii aveau în echipă câțiva războinici excepționali, adevărați supereroi, pe semizeul Ahile, care avea un singur loc vulnerabil, și pe Ulise, a cărui superputere era inteligența. Troienii îl aveau pe Hector, fratele lui Paris, și pe semizeul Eneas, fiul Afroditei, eroul Eneidei, un sequel sau un spin-off al Iliadei, în care se dezvoltă povestea unui singur personaj, la fel ca în Odiseea. Și zeii se amestecau constant în luptă, unii de partea grecilor, precum Atena, Hera sau Hephaistos, iar alții de partea troienilor, precum Afrodita, Ares și Apollo. În general, ei interferau mereu cu soarta muritorilor. 10 ani au trecut de când grecii asediau cetatea Troia fără izbândă. Într-o zi, Agamemnon o luase ca pradă de război pe fiica unui preot al lui Apollo. Zeul s-a mâniat și a trimis ciuma peste greci. Atunci, Agamemnon a eliberat-o, luând în schimb altă fată din partea de pradă a lui Ahile. Furios, Ahile s-a retras în cort și a refuzat să mai lupte. Ba chiar s-a rugat ca grecii să fie învinși de troieni. Fără el, grecii au fost bătuți măr de troienii lui Hector. Taberele au decis atunci să pună capăt războiului printr-un duel pe viață și pe moarte între Menelau și Paris. Dar Afrodita s-a amestecat, salvându-l pe Paris, care era să fie învins. Cu tot ajutorul zeiței Atena, grecii au bătut în retragere, iar troienii le-au dat foc la tabără, amenințându-le chiar corăbile. Pentru a-i îmbărbăta pe greci în luptă, Patrocle l-a convins pe Ahile să-i împrumute armele, scutul și armura, dar a fost ucis de Hector. Înnebunit de durere, Ahile a decis să se răzbune, reluând lupta. Mama lui, zeița Tetis, l-a rugat pe zeul Hephaistos să-i făurească o nouă armă și un nou scut. Ahile a făcut prăpăd printre troieni și l-a ucis pe Hector. Apoi a legat trupul de car și i l-a târât prin fața troienilor, care priveau îngroziți de pe zidurile cetății. Regele Priam a fost călăuzit în siguranță prin tabăra grecilor de însuși mesagerul zeilor, Hermes, până la cortul lui Ahile. Acolo Priam l-a implorat pe Ahile să-i înapoieze trupul fiului său Hector, iar eroul a acceptat, făcând pace pe durata înmormântării. Alte legende susțin că Ahile a fost ucis apoi de Paris, cu ajutorul lui Apollo, cu o săgeată trasă în singurul lui loc vulnerabil, călcâiul, de unde și expresia călcâiul lui Ahile. Încheierea războiului și căderea Troiei vor fi relatate mai târziu de Ulise, artizanul lor din umbră. Grecii s-au prefăcut că pleacă pe mare, lăsând în urmă un cal uriaș de lemn proiectat de Ulise în cinstea lui Poseidon. Troienii l-au adus în cetate, iar la căderea nopții, un comando alcătuit din cei mai buni războinici greci, ascunși în burta calului de lemn, a ieșit și le-a deschis porțile cetății celorlalți greci care, între timp, se întorseseră de pe mare. Mă tem de greci chiar și atunci când fac daruri, fusese un avertisment de care naivii locuitori ai cetății nu ținuseră cont. Troienii au fost masacrați sau înrobiți, orașul a ars din temelii conform profeției. Doar Eneas a izbutit să scape împreună cu câțiva tovarăși. Astăzi, și în limba română, prin troian înțelegem și un virus informatic. Soarta învingătorilor din războiul troian nu a fost blândă, deoarece zeii s-au arătat mereu răzbunători, mai ales cu cei care încalcă legile firii sau pur și simplu îndrăznesc să li se opună. Astfel, Agamemnon a fost ucis de Egist, iubitul soției sale, Clitemnestra, după care au fost uciși amândoi de Oreste, fiul Clitemnestrei și al lui Agamemnon. El și-a răzbunat tatăl cu prețul remușcărilor provocate de uciderea mamei. Iar întoarcerea înțeleptului Ulise în Itaca a durat 10 ani.
poveștile din Iliada au înfiorat generații întregi. Un arheolog amator, Heinrich Schliemann, a crezut cu tărie că epopeea se referă la fapte istorice reale. El a descoperit acum un veac și jumătate în Isarlâc, în Turcia de astăzi, ruinele unei cetăți străvechi care putea să fie Troia. Anumite artefacte, precum masca lui Agamemnon sau bijuteriile Elenei, purtate în această imagine de soția arheologului, alcătuiesc așa numita comoară a regelui Priam. Inspirație pentru alte opere literare sau artistice, inclusiv pentru filme sau jocuri video, Iliada se numără printre fundamentele civilizației noastre și continuă să ne fascineze.